Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Sunteți pe canalul Unicornilor. Bine, Easy Emma Unicorn. Și da, astăzi o să ne jucăm un joc. Și am murit pentru că am vrut. Și este un joc în care nu trebuie să te duci pe portocaliu sau pe diferite culori. Trebuie să stai doar pe culoarea ta, de exemplu. Da, cred că unii dintre voi știu. Gata. Ei bine, da, am terminat acum. Nu. Bine. Stați un pic, că vreau să fac ceva. Gata. Mi-am șters toate mesajele care mi apăreau acolo, adică toate, nu știu, lucrurile astea, că nu sunt doar mesaje. Eu s-ar putea să nu fac școală până pe 31 și abia pe 31 ianuarie să încep școala. Astăzi se decide. Dar, nu știu, dar facem școală de acasă. Aș vrea asta. Dar deja am făcut asta. Nu. Bine că era doar o poză. Tum. Nu. De ce tot pic? Dar de ce tot pic? Deci când nu filmam, vedeți la ce nivel am ajuns. Și nu l-am de foarte multe zile. Nu știu de ce acum mor. Sunt distrasă la filmuleț. Cred că de asta. Bine, m-am plictisit de jocul ăsta. Astăzi o să vă arăt câteva jocuri de ale mele, ca și cum. O să vă arăt că am vreo 5 jocuri. Sau mai multe. 10. Și da, mă întorc atunci când o să îi intru pe un nou joc. M-am răzgândit. Ce ar fi să ne jucăm Among Us? Să găsim un joc pe unde... Sunt albastră și vreau să mă fac roz. Așa să vedem. Don't be sad. Nu fi supărat. Cute. Drăguț. Bine. Acum vorbesc eu. Vreau să vorbesc aici. Pentru că eu fac filmuleț. Așa. Numele astea nu sunt adevărate la ei. Nu. Hai să vedem cine este. Nu sunt eu. Așa că da. Eu așa merg după. Dar bine că le-am pe multe la electrical. Deci eu trebuie să-mi țin minte că eu nu știu unde să mă uit acolo electrical. Sunt la electrical. Nu sunt la electrical. Să vezi astea. Că acolo când dai report și să nu vină nimeni. Fugi! Asta e măgâna preferată. Vreau să mă duc să mă uit la dar de nu e cam suspicios. Pentru că mă urmărește în continuu. Și da, e ciudat. Dar în fine, eu sunt, dacă nu știți, pe Nord America. Pentru că bine, am văzut că mulți sunt Nord America. Când vreau să mă joc de pe sau de pe live, când am de pe live. Pe ăla intru și da. O să vedem unde mai am. Trebuie să mă duc acolo în sus la cafeteria. Nu fugi. Mie mi-e frică de toată lumea în caz de nu știu. Pentru că nu știu cine e. Și eu să vreau să mă pe camere. Să leg niște fire. Și care sunt de obicei cele mai ușoare. Mă scanez. Da, bine. Pe mine mă cheamă așa. Pe Emma. Mă cheamă acolo. Why me? Like?
Light or dark. N-am scris bine dark, n-am scris prea bine, Eu voi vota pe negru, că e suspicios, cum v-am zis. Bine că m-ați votat, că eu n-am fost. Dar în fine. Was ejected. Nu știu cum se spune. Nu! Știam eu, dar nu l-am votat. Pentru că nu știu. Vreau să fiu atunci albastru deschis. E cam puțină lume aici. Please, te rog. Eu o să ies, că nu e bine. Nu are cu 5, așa nu știu, dar după dar nu contează, măcar ne jucăm. Și da, ceva a ieșit. Asta nu știu eu. Rozul va fi unul din... E cineva, pentru că asta... Chestia asta, dacă nu știți, trebuie să vă opriți un pic la mijloc. Eu nu mai joc de mult Among Us, dar din 2020, pentru că acum e 2021. Dar... dat vent și a omorât pe cineva în electrical și era și roșu. Da. Nu-i colect. Bleau eu țăpiu. Da. În fine. Hai, dec. În fine. Yes, impostor. Sabotaj. Nu poți da așa sabotaj. Go away. Nu, o să mă prindă. Nu cred. Am votat pe cineva care nu era, pentru că da, cine nu știe. Nu cred. Am murit. Bine, n-am jucat bine deloc în meciul ăsta. Dar în fine, poți da o sabotaj. Gata. Player. Și eu doar sabotaj. Pentru că cineva ce face. Nu contează. 2 minute. O să dau la electrical. Nu cred, ce s-a întâmplat? Cine a făcut ce? De ce nu-i pus să dau? Acum eu trebuie doar să mă uit. Off. Nu știu. Victory, yes. Sau cine e? De ce scriu GG? Cine e GG? Nice girl. I need help. Deck.
Da, bine. Eu vreau să fiu impostor, înțeleg. Eu îmi doresc să fiu eu, că mi se pare mai important să fiu impostor. Nu știu, nu e așa de fain să fii, nu știu, de impostor, adică să fiu eu. Hai să ne comandăm aici și ne facem lucrurile. Nu cred! Ce se întâmplă? Nu! De ce asta report? Că se întâmplă ceva rău? Nice girl! What? Where? În caz să nu știați, dacă vă întrebați câți ani am 9 ani. Eu cred că... Nu e. Negru. I think it's black. Da, cred că e negru. Nu, de ce m-ați votat pe mine? Dar eu de ce sunt eu suspicioasă? De ce eu? De ce nu voi? Deci toți mă votează pe mine, dar nu înțeleg de ce. Pentru că am fost eu dățile trecute. Sau de ce? Și de ce am așa de... Dat cu extra task. Ca să câștige impostorii. De ce iară? Ana. Ok. Cine-i Sian? Da, eu tot cred că e negru. Bine, da, eu tot cred că e negru. De ce pe mine? De ce aveți cu mine? De ce aveți cu mine? Bine, Emma was not an imposter. Da. Măcar pot să scap. Acum mai ușor să fac tascurile mele. De ce toată lumea mă vota pe mine? Că totuși... Eu sunt roz. Eu sunt los. Yes. Eu sunt los. Banana. Ui, ce repede au intrat toți. Se joacă un YouTuber mai mare decât mine aici și nu știu eu? Nice girl. 2021. Dacă vreți, mă pot schimba numele. În fine, vedeți? Să vedem cum e jocul. Long task. Game. Emergency meetings night. Emergency call 10. Voting. Ok. Skin. Eu n-am skin. N-am piet. Dar în fine. Știam eu că Rozmere va fi impostor. Haide, trebuie să stăm toți la grup ca să-i omorâm 3 deodată. Nu o să creadă că-s eu! Black. I don't know. Lol. Nu cred. Hugh. Twister. Hugh. În fine.
What? What? Why me? Da, eu o să ies. Sau poate nu. Sau poate da, dar eu o să ies, da. Yay! My feeling was an imposter. Yay! De ce eu? De ce, dar de ce toată lumea mă va vota pe mine? Bune? De te-am să sabotez? De ce? Știi? Ia să mă duc și acolo și eu o să urmăresc impostorii. Eu sunt duhul vostru rău. Haideți, omorâți-l. Omorâți, sunteți... A, nu mai sunt doi. Așa că fugi. Și de undeva... Uite aici. A, nu sunt. Du-te, du-te. Du-te să ved. Bine, l-ai omorât. Și s-a dus în vent. Fugi de acolo. Așa. Acolo nu e. Uite aici. La electrical. Da, sunt 3. Electrical. Omoară-o. De ce n-a omorât-o? Ah, că oamenii de aici o pot vedea, oare? Un pic ca să se ducă oamenii, să se ducă. Ca să-i omoare pe toți acolo. Uite, vezi? Ea e acolo. Se ducă, o să fugă. Și acum se duc mai mulți acolo. Uite, omoară-ți-i! Aba, nu puteți. De ce nu stați uniți? Acum omoară. Nu poți. Ce greu e să joci ca impostor. Dacă ai murit, că nu poți face nimic. Dar nu știu de ce am jucat așa, pentru că eu încercam să dau acolo, să mă duc acolo în vent. Dar nu puteam. Dar nu știu. Uite, ce? Așa pe care. Nu. Se stă pe cameră și se vadă. Nu. Să nu cumva să faceți skill pe cameră. Ok. Pink guys. Where? Cât am filmat, cred că o să facem cam 20 de minute sau chiar 30. Cine știe? 30 sunt foarte. I want snake, ok? Sau nu știu ce era. 3-2. Thank you. Nice girl. Ok. Tot am văzut-o pe nice girl că ea e. Deci da. Yay. Nice girl was an imposter. Cred că s-a uitat pe camere și o s-a văzut. Să vă mai văd eu acum. Haide, faceți-o. Dacă mă urmăm acum, cred că o să câștigăm. Spre el. Așa că omoară. De ce nu l-a omorât? În fine. Eu mă duc pe camera să fiu și că eu nu fac kill pe cameră. Uite, aici sunt... Uite, a trecut. De ce nu fac kill? That body. Yay! Iarăși. Brown, red. No! Nu red, nu roșu. No! Red. Black killed. Oh. Speră că sunt. Yes, dagger eye. Da. Deci. Ce s-a auzit?
Da, eu sunt fata cu sabotaj. Eu sunt sabotaj, sigur nu să nu cam de acolo. Ce să aici? Omoară pe cineva! Omoară! E unul de ce? Bine. Noi sunt 3. Red. No. Eu vreau să votez. Atrás. Yes. Nimeni nu este din joc. Yes. Dar acel om kill ar fi fost perfect, că am fi câștigat. Ți-ar lupta un sabotaj. Deci am avut 8 ore de sabotaj. Eu sunt foarte curioasă. Eu să mă duc acolo după să plece camelor și ele să le moi. De ce nu mă pot? O să-mi dai seama că ești tu. Du-te și omoară-i. Sau o să moară ei. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes! Am câștigat. Deci am câștigat. Am mers foarte bine. Da, deci am jucat până acum foarte bine. Să mai dăm un match sau două. If you are back. Back-ul, da-ul. Nu înțeleg ce vreau să fie. Red Icur Ways. Dar în fine. COVID-19, nu cred. Cine și-ar pune numele ăsta? Hello, start. Hello. Start. Oh, start. Oh. Da. Deci, uitați cum fac. Yes. Bro left the game. De bune. Eu nu sunt. Așa că eu trebuie să-mi fac task-urile. Mă duc la admin, că este încă unul la admin. Oh, ele. Doamne, cum fac? Cum am fugi? Ia uitați cine mă urmărea. Da, în fine. Nu știu cum au câștigat, dar în fine. Suntem 8 din 10. Acolo. Și acolo e codul. Dacă noi suntem public, ca să intre cât mai multă lume. Dacă vreți, putem să facem harta noastră. Hey guys! Oh. Ca să alergăm mai repede. De fapt, alergăm destul de repede. Dar eu nu știu cum am câștigat. Cred că au făcut 3 kill-uri deodată și de-aia. Eu nu sunt, de ce? Oricum am fost de câteva ori. Așa că da. Te rog, nu ne omorâ. Suntem 3. 6, 7, 9 0. Și e deja el. Deci m-a omorât când făceam task.
Kill condoms 12. Kill distance normal. Taskbar updates always. Visual task 1. Common task 2. Long task 1. Short task 5. Imposter vision 1. Chrome vision 3. Player speed 2. Așa, ok, bine. Please, start, please. Să vedeți cum ies oamenii. Tâng, tâng. Ui, cât de mult ies. Deci, de ce am două? De ce nu măcar de-ar duce un om cu mine? Uite, să știe, poate. 450 450 96. A fost de atâtea ori, cred că e alb. Da. Deci 2-2-2. Deci fix cei care au fost data trecută au fost votați. Știam eu că era Nothing. Nu vreau să fac nimic. Vreau să-mi schimb culoarea în alb, pentru că ați văzut cât a picat albul. Telefon. Ok. Aniu. Bine, chiar aș știu, deci ați văzut de ce pică atât de mult unii și de ce nu pică de alții. Oh, nu download, ce download? Pe bune. Gata, am deja cineva omorât. What? Lime. Lime. Lime, ok. O capa. Lime. He killed. Era omorât. Yes. Sper că este Lime, dacă nu înseamnă că e cel care a zis Lime. What an impostor. Deci, corect. Am știut bine. Upload e cel mai lung task cu download. Download. Așa. Eu sunt de pe telefon, de aia nu prea joc eu așa de bine. La electrică. Deci știam. De ce le-am așa? De ce le-am? Aha. Da, de asta să ocupăm oamenii. Deci nu știu ce le-a Deci ăsta este, pentru că nu se duce să facă 1, 2, 3, 4, 5. Haideți mai repede! Eu aș vrea să fac... Da, energy meeting. What I was there. Eu nu mai
Purple. Purple. Da. Purple. Cred că scriu și eu purple. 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 Hai că am scris purple. Purple. Cred că ăla e. Da, deci bine că l-am votat pentru că el m-a omorât pe mine. Și da. Perfect. O să câștigăm. Da, am făcut alb, poate o să pic și eu. Acum nu e rost. Cum oare cine mai e? Aoleu, câte nu știu cine le poate face pe toate. Și mai ales le-am și pe download, pe upload, am de toate. Mai facem ăsta și gata. De fapt, cred că ne oprim aici cu filmulețul. Sper că v-a plăcut. Să vă abonați, să dați subscribe, că e același lucru. Să apăsați pe clopoțel ca să primiți notificări și să dați un mare like. Și pa, pa!